Vezi cum uite cu Remington. Sunt curios acum cu Remington-ul, cum trage fără scop. Da-l în pula. Acum, da, și-o găsesc scop 2, da. Uite, l-a lovit rău. Aș da 7 cu noi. Și-o găsesc 7. Ia. Nici nu vede player, ai văzut? Ia. Să reau dacă-i dă una. A deja bandaj și are 27. E buta ăsta ai. Eu nu știu cum. Uite să pe burtă nu știi să dai revive, uite, a murit ăla lângă el. Tu ai văzut ai? Se de but și cum trage, du-te dracu, asta are ceva. Deci n-ai cum să bați așa și să ai. Deci n-ai cum. A murit ăla lângă el, stătea pe burtă, câte. Nu știi, da, dracu. Oare, are și cură. Uite ce noroc are, nu dă niciun. Un hit dacă îi dai, dă nu. Ba, pula, zici că vede gloanțele așa, uite cu mini-gliderele pe el. Hai vezi ce le dă la ăștia acum. Ia. Uite-l, mă! Uite-l, mă! Ai în bot, ei! Uite-l, ai în bot, eu când îți zic. Uite-l! Uite-l, ei! Cap, coai! Ți-am zis? Ți-am zis, coai, că nu există așa ceva? Să fie așa butul și să tragi așa? Nu există, coai! Nu există! N-ai cum să dai capuri coai la distanța asta coridotul, n-ai cum! Nu e imposibil. Poți să tragi până în dimineață să te ia la în aer pe loc, nu să miști. Și nu-i dai cap. Și le dai cap. Na, mă. Ia uite, uite alte capuri. 3 capuri cu aia, na, mă, na. Joacă pe asta. Na, mă, joacă pe asta. Eu când îți zic că n-are cum să joace așa. Un but de ăsta. Uite alt cap. Îi dă cap și ăla. Uite, mă, cap. Vezi? Îi dă cap și ăla. Da, mă, că da cap și ăla. Eu când zic că ăsta are aimbot, nu mă crezi. E aimbot curat ăsta. Deja ai cum să ai cap după cap, dă-l dracu. Dai o dată, 2 ori, 3 ori, dar nu de 10 ori. Ia, mă, ia. Ia că-s curios tare, nu are nici viața asta. Uite ce le dau. Asta are și wall, mă. Uite, mă, vezi? Fucking cheater! Cap, На втором этаже. Чит как ебучий, блядь. Второй этаж. Ia uzi, cheater, ia uzi, vezi? Uite cap. Ia uite că report. Bate, dă-l în pula mea. Da, l-a bătut greu, l-a bătut greu. Cheater!